Când spui polițist, spui autoritate și mulți tânjesc să poarte uniforma. În fiecare an, de pe băncile Academiei, zeci de tineri ies cu inima tremurândă. Oare or să facă față? Unii au arătat că pot, apoi n-au mai vrut și punct. Au renunțat la funcție, la poziție, să facă ceva drag sufletului lor. O vedeți în materialul următor pe a doua femeie din București care a dirijat circulația, dar care acum e antreprenor. A lăsat fluierul și a deschis o grădiniță. Oana Benghe are 30 de ani. E înaltă, frumoasă, cu mijloc subțire și glezne fine. Figură de fotomodel. I-a plăcut să facă mișcare, iar părinții și-au dorit nespus să o vadă în uniformă. Și așa s-a întâmplat. A terminat școala de poliție acum mai bine de 11 ani și a ajuns să numească intersecția de la Piața Victoriei biroul ei. Era femeia care dădea amenzi și lua permisul de conducere. Cu autoritate. Mi-a rămas autoritatea din poliție. Mai râd de mine câteodată și zic că ești prea autoritară, pentru că acolo eram autoritară. Nu îmi permiteam să fiu altfel. În momentul în care opream un șofer și spuneam că o să iau permisul. Nu puteam să glumesc, nu era o glumă, nu puteam să râd despre asta, nu puteam să... Era serios, clar, îți iau permisul, punct. Nu discutăm, nu negociem. A dirijat circulația pe vânt, ploaie, nisori, pe caniculă de nesuportat. Asta cam 2 ani, până când a zis stop, trebuie să schimb ceva. Și a trecut la munca de birou. Nici acolo nu era pe deplin mulțumită, se simțea mai degrabă artist decât polițist. Și în birou parcă se sufoca. Clar m-am descurcat. Dacă nu m-aș fi descurcat, nu mă dădeau responsabilitatea să coordonez coloanele oficiale. A apărut legea în 2008 cu restructurările și criza economică. A fost o lege în care a zis că cei care vor să plece pot pleca fără să mai plătească școala și am zis ăsta este momentul meu. Asta m-a așteptat de când am venit. Este momentul să plec. Și a descoperit că îi place să scrie și a scris o carte despre tot. Despre cum să alegi în viață ce-ți place, despre cum iese să fii polițist de stradă, despre cum să redevii cel din copilărie. Grădinița a fost materializarea cărții. Un loc fizic pe care îl poți vedea, în care copiii să crească așa cum mi-aș fi dorit eu să cresc. Așa cum poate aș fi avut nevoie ca să evite această ruptură. Adică un loc în care copiii să fie ghidați în așa fel încât să nu bâșbuie în alegerea carierei. Grădinița e diferită din toate punctele de vedere, în primul rând al educației. Suntem mai liberi, îi ghidăm pe copii să-și dezvolte toate abilitățile, toate aptitudinile. Astăzi dimineață, spre exemplu, am mâncat fructe cu caju. La prânz o să avem o ciorbiță de legume cu o salată cu somon. Copiii au oră de joc, de desen și neapărat timp petrecut afară. Au pereți pe care stau agățate instrumente de tot felul, ca cei mici să descopere dacă le place muzica, și mecanisme ca să învețe și un pic de fizică, tot prin joc.